Iată-ne din nou la un alt episod al podcastului Tuesdays with Tibu. Astăzi avem bucuria să-l avem ca invitat pe fratele Florin Modoc. Dacă cineva mi-ar cere ca să-l caracterizez pe Florin în câteva cuvinte sau într-o propoziție, ar suna cam de genul omul care face totul să sune bine. Brother Florin, vreau să-ți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Bine ai venit! Cu mare bucurie, mulțumesc și pentru invitație și vă doresc mult succes în ceea ce faceți și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe amândoi în lucrarea asta. Mulțumim! Frate Florin, mulțumesc și eu pentru că ai acceptat invitația noastră și te-ai spus la dispoziția ascultătorilor. Aș vrea să încep prin a te întreba cine a fost Florin Modog în anii copilăriei, în anii adolescenței și cine este Florin Modog astăzi? Da, sigur, e o întrebare interesantă. Ca și copil, pot să spun că am fost un copil bun. Deci, chiar vorbeam cu cineva nu de mult și spuneam că aș dori să fie copilul meu măcar atât de bun cât a fost eu. Am fost un copil ascultător, un copil care nu a trecut de vorba mamei mele, deci nu am trecut de vorba mamei și a tatălui deopotrivă. Am fost un copil foarte ascultător, un copil cu minte. M-am născut într-o familie de creștini baptiști, aș putea să spun. Mama mea a fost o practicantă a Cuvântului lui Dumnezeu și tot ceea ce a fost în viața ei a fost o binecuvântare pentru noi ca familie. Tatăl meu însă nu. Tatăl meu a avut o perioadă în care nu a mai mers la biserică și eu fiind cel mai mic, eu eram cam cel care rezolva totul în casă. Fac parte dintr-o familie cu 5 copii, eu fiind cel mai mic. Mai am un frate și încă 3 surori. Toți sunt în România. Și am avut o copilărie frumoasă alături de mama mea. Mama mea m-a dus la Biserica Baptistă din Alești, o biserică mică, probabil de 40 de membri. Și de fiecare dată când mă ducea la biserică, treceam pe la o cofetărie. Și așa era mai atractiv în perioada aceea pentru mine biserica, că treceam pe la cofetărie. Și cumpăra câte o prăjitură? Cumpăra câte o prăjitură și un suc și atunci de acolo ne îndreptam spre biserică, pentru că mama mea obișnuia să meargă cam cu vreo 2 ore înainte de să începe programul la biserică. Wow! Sau era acolo și când prima persoană a intrat în biserică, ea începea să cânte. Plăcea cântare. Îi plăcea cântarea foarte mult. Eu de la ea am învățat să cânt, așa cât a putut ea și știa să mă îndrume. Și știu că nu știam atunci toate versurile cântărilor, dar îmi plăcea să cânt și să o armonizez cu vocea mea în timp ce ea cânta. Asta a fost probabil o chestie foarte personală, dar nu aveam instrument și atunci mergeam cu ea și cântam și de cele mai multe ori, pentru că aveam o carte de cântări veche, de cele mai multe ori nu știam cântarea, versurile cântării, dar eu încercam să mimez melodia și să cânt împreună cu ea așa cum știam eu atunci. Asta s-a în copilărie. Câți ani aveai? 7, Probabil 8, 10 ani? 7-8 ani, 6 ani, de la 6 ani. Ai spus numele la... Era satul ăla? Cum se cheamă satul? Era Alești. Alești. Este un orășel în jur de vreo 15.000 de locuitori. Și lângă aproape de... Este la 40 de kilometri de Oradea și vreo 100, cred că, de Cluj. Între Oradea și Cluj. Ok. Yeah. E un oraș industrial, pot să spun, acolo a fost combinatul de ciment, fabrica de cărămidă și atunci oamenii se mutau în orașe ca să muncească, să aibă loc de muncă. Cât de mare era biserica? Deci biserica baptistă în care am crescut eu probabil avea 40 de membri, 50 de membri. Deci o biserică mică. Era într-o căsuță. Cel mai frumos lucru din biserică era un harmon din ăla cu pedale. Eu mă uitam la clapele alea așa și vreau să le ating, dar mi-era frică că nu o să reușesc să apăs pedalele alea mari și să cânt în același timp. Dar era o biserică mică și frații se iubeau. Era o biserică foarte frumoasă. Se adunau, cântau, se rugau înainte să înceapă programul. Da. A fost o biserică frumoasă.
Câți frați, câte surori? Am un frate, Nelu, și 3 surori, Cornelia, Monica și Liliana. Eu sunt cel mai mic din familie și probabil din cauza asta am fost mai atașat de mama mea decât ceilalți frați. Dar mama mea a fost un om deosebit, de la care am învățat foarte multe lucruri. Vrei numai un pic să ne povestești despre tatăl tău? Au fost... Am povestit noi un pic înainte și... Da. Deci am spus că tatăl meu nu a practicat mersul la biserică, dar în același timp, dacă era acasă, era un om care citea în Biblie. Mhm. Deci nu cred că a abandonat pe Dumnezeu, ci a abandonat efectiv biserica. Și aici s-a întâmplat un lucru care eu nu l-am înțeles și nici acum nu-l înțeleg, dar după ce s-a căsătorit imediat cu mama mea, el a urmat, ca și orice creștin, mergea la biserică. Cred că a fost un creștin bun, până la un moment dat când s-a întâmplat ceva, el lucra la poștă și în vremea aceea se aducea poșta cu căruța și cu calul. Mhm. Și căruța și calul lui erau angajate la poștă și și-a luat o zi liberă și a plecat cu cumnații lui la pădure și normal că căruța și calul a fost la job. S-a dus și a dus Altcineva mers și a dus poșta. altcineva în ziua aceea l-a înlocuit și a folosit calul și căruța lui. Și o persoană care venea de la tren și mergea spre biserică a văzut căruța și calul, a cunoscut căruța și calul și a văzut un om beat în căruță. Mhm. Și în duminica care a urmat a spus în biserică că l-a văzut pe fratele Modoc beat în căruță. Și nu era el. Deși el a încercat să demonstreze și a demonstrat cu cumnații lui că el a fost la pădure și după lemne, problema care a fost este că el nu a fost destul de matur în credință Mhm. ca să poată să treacă peste momentul ăsta și atunci el a căzut. Sigur că a căzut și din momentul acela el nu a mai intrat în biserică. Eu cred că fratele ăla care a văzut căruța și calul, eu personal cred că el trebuia să meargă să vadă cine e în căruță. E fratele Modoc acolo, el a făcut dar- o greșeală acolo, nu? Probabil că a trecut pe lângă cu ceva, probabil și el era într-o altă căruță sau ceva mașină, probabil, care a trecut pe lângă căruță și probabil că n-a avut posibilitatea asta să vadă. Ce cred eu că a greșit, asta probabil trebuia spus personal tatălui meu și să vadă dacă este adevărat sau nu public. Și asta a fost o greșeală mare, spun eu, pentru că tatăl meu, apoi timp de 32 de ani, nu a mai călcat în biserică. Wow. Și asta a fost foarte greu pentru noi, ca și copii, și pentru mama mea, pentru că pot să spun că a fost o familie debalansată din punct de vedere creștin, pentru că unde unul merge la biserică și urmează pe Hristos și unul nu, există un debalans. Și atunci noi ca și copii puteam să alegem duminica, mă duc la biserică cu mama mea sau stau acasă cu tatăl. Și normal că de cele mai multe ori ca și copii alegeam să stăm acasă. Atunci mama mea a găsit metoda aceasta ca să mă ia și să-mi promite că o să-mi cumpere o prăjitură Mhm. ca să mă ducă la biserică. Metoda prăjitură. Metoda prăjitură. Și până când, normal, am intrat în rândul tinerilor din biserică, prima dată a copiilor la Sunday School, după aceea în rândul tinerilor din biserică, am început să cânt în ansamblele care erau acolo, cor de tineri și orchestră, și am înțeles lucrurile puțin altfel. Normal că mama mea n-a trebuit să mă mai ducă la cofetărie, că am început să înțeleg lucrarea lui Dumnezeu dar nu neapărat pe Dumnezeu. Mhm. Și atunci a fost o perioadă în care, deși eram tânăr, n-am mai vrut să merg cu mama mea la biserică. Și prăjitura n-am mai lucrat. Deci am hotărât să nu mă mai duc la biserică și stăteam cu tatăl meu acasă sau cu prieteni în cartier. Și a fost un moment interesant în care am încercat să ies din casă afară așa să nu mă vadă mama mea într-o seară și mama mea practic era pe genunchi în cameră la ea și se ruga. Pentru voi.
se ruga pentru noi, dar când am trecut eu pe lângă ușa ei, ea se ruga personal pentru mine. Și am auzit cuvintele astea și era ceva în genul, nu vreau să-l pierd și pe el. N-am înțeles eu chiar ce a spus ea, am plecat în drumul meu, cu prietenii mei mă așteptau afară, am ieșit afară și normal că anturajul acela începea să devină periculos pentru că nu beam alcool, dar încercam și noi să vedem cum e să fumezi, cum e să te duci la o nuntă din lume, cum se distrează oamenii, mergeam la diferite concerte în care cântau trupe din lume, Muzică populară, ce era, îmi plăcea să mă duc să ascult, să văd cum îi și încet cu prietenii mei, știu că ne-am dus odată cu bicicleta din Aleș până într-un sat departe, la o nuntă a unui prieten de-a lui. Am vrut să vedem cum e nunta. Deci, normal că acolo oamenii beau, se consuma alcool, oamenii dansau, era o nuntă, petrecere în toată regula. Și de fiecare dată când ajungeam sau în astfel de anturaje, acea secvență cu mama mea pe genunchi și acele cuvinte îmi veneau în minte imediat. Și efectiv mă opream și le spuneam prietenilor, trebuie să plec. Dar asta s-a întâmplat și în perioada când eram la școală și colegii mei știa că mie îmi place muzica și atunci dacă era un eveniment școlar, o serată sau ceva, eu eram cel care făcea muzica. Eu aduceam muzica. Și luminile și tot. Și simțeam același lucru când făceam lucrul acesta. Simțeam că fac exact contra a ceea ce mama mea s-a rugat. Și ani de zile m-a urmărit lucrul acesta până când într-o zi, la vârsta de 14 ani, aproape 14 ani, Dumnezeu am simțit, mergeam la un prieten și am simțit pe drum mergând o chemare puternică a lui Dumnezeu. Și mi-am dat seama atunci că nu mă pot juca cu lucrurile astea. Deci fumam împreună cu colegii mei, cu prietenii mei de cartier și spuneam asta va fi ultima țigară, eu nu mai fumez altul. Și spuneam tot timpul asta din cauza că îmi aduceam aminte de rugăciunea mamei mele. Și atunci, în momentul acela, am primit parcă o eliberare, o minte nouă, am devenit cumva o persoană nouă și am spus, gata, am terminat cu tot. Și așa lucrează Dumnezeu. Dumnezeu a dus în blocul nostru unde locuiam o familie din Timișoara, o familie de pocăiți penticostali din Timișoara și am început să îmi las prietenii mei de cartier și să mă împrietenesc cu ei și așa am început să mergem la biserică. Am început să mergem din nou la biserică, de data aceasta m-am dus la biserica penticostală pentru că ei erau penticostali, dar mama mea era foarte bucuroasă. Pentru ea nu contea dacă mă duc la biserica baptistă sau penticostală. Pentru ea era o bucurie imensă că eu sunt cel care hotărăsc să merg din nou la biserică. Acolo în oraș, ai spus Alești, era biserică de penticostali? Mai târziu s-a deschis, când a venit familia asta din Timișoara, tatăl familiei, el a deschis biserica ca și un conducător de biserică în perioada aceea. Asta a fost prin anii 80 probabil 84, 83-84. Biserica Baptistă era deja acolo, de mult timp, dar, nu știu, creștinii penticostali s-au adunat rapid și au făcut o biserică fără autorizație. Era o biserică pe care miliția din vremea aceea a închis-o de câteva ori, dar ne adunam acolo și mie îmi plăcea foarte mult să cânt. Am început și am cântat la acordeon, după am trecut și am cântat la saxofon și așa am început să cânt. Îmi plăcea foarte mult să cânt împreună cu ei. Și atunci v-ați mutat la biserica aia, biserica penticostală, care s-a creat nou acolo. Da, m-am mutat numai eu, fiind prieten cu familia aceasta din Timișoara. Acum, mama mea a rămas, a mers în continuare la biserica baptistă, dar mama mea nu avea nicio împotrivire pentru faptul că eu mă duc la biserica penticostală. Din contră, era foarte bucuroasă și cred că în momentul acela, dacă țin bine minte, a spus ceva în genul, mi-ar place să meargă toți copiii mei, numai să meargă, să știu că sunt acolo. Deci nu a fost nicio problemă din partea ei să mă duc la biserica penticostală. Florin, s-a întors tatăl tău în biserică?
S-a întors tatăl meu în biserică. um, Într-o seară eram la închinare. Era o săptămână de evangelizare. Eram la închinare acolo în față cu bandul cu care cântam acolo în church. Și era în așa fel așezat stage-ul acela că priveam exact ușa de la intrare. Și am rămas surprins să văd că tatăl meu deschide ușa și intră în biserică. Singur, nu știu dacă l-a chemat cineva sau nu, dar l-am văzut singur, a intrat în biserică și în momentul acela știu că am uitat și ritmul, și am uitat și cântarea și nu-mi venea să cred ochilor că chiar tatăl meu intră în biserică. S-a așezat pe bancă acolo în spate și acolo a rămas. În momentul acela a rămas în biserică. Da. Normal că mai târziu am discutat pe tema aceasta și s-a dus împreună cu mama mea la Biserica Baptistă pentru că vreau să fie împreună. Dar el a rămas un om extraordinar, deci un om schimbat, un om care s-a întors la Domnul cu adevărat. Știu o fază interesantă. După ce s-a pocăit, în timp ce era evangelizare în biserică, el cu un anumit grup de frați erau în spate într-o cameră și se rugau pe perioada evangelizării. S-a întors la Dumnezeu cu adevărat. A fost un om care l-a iubit pe Dumnezeu și s-a întors la el total. Și asta... Ne-ai povestit tu că mama ta s-a rugat mult pentru el. Mama mea s-a rugat cam 30-32 de ani pentru el. S-a rugat, de fapt, pentru toți, dar în mod deosebit pentru el. Și într-o zi, stând așa de vorbă cu mama mea, am întrebat-o: mamă, nu ți-a fost greu să te rogi fără răspuns, să spun, 30 și ceva de ani pentru soțul tău, pentru tata, să se întoarcă la Domnul? Și mama mea mi-a spus, comparativ cu veșnicia pe care el ar fi petrecut-o în iad dacă nu se întorcea la Dumnezeu, 32 de ani este o clipeală de ochi. Asta a fost răspunsul care mi l-a dat de a mie. Toți 30 și ceva de ani, anii aceștia în care s-a rugat, i-a socotit ca o clipeală de ochi, pe lângă veșnicia în care el ar fi mers dacă nu se întorcea la Dumnezeu. Dumnezeu a ascultat rugăciunea mamei tale și l-a acceptat din nou pe Dumnezeu, s-a întors în biserică. Da, s-a întors din nou la biserică. Ce cred eu că prima dată, probabil, când s-a căsătorit, probabil că a făcut lucrul acesta pentru ca să se poată căsători. Nu știu dacă el neapărat s-a întors să l-a cunoscut pe Hristos. Dar momentul acesta în care el a decis să vină în biserică și să rămână acolo, cred că a fost momentul în care Dumnezeu efectiv l-a cercetat și a rămas acolo în church. Da. Ai putea să ne spui câteva lucruri despre viața ta și viața de familie după căsătorie? Familia care ți-ai întemeiat-o tu. Da, sunt căsătorit cu Petronela. Ne-am căsătorit în 2002, aici în America. Avem un băiat, Fabian, de 18 ani acum. Când am venit aici, în America, am venit împreună cu trupa Maranata și eu am rămas, ei au plecat și mi-a fost greu la început. Petronela a plecat înapoi în România? Nu, ea era aici. Ea era aici. Ea era aici, Dar cine a plecat înapoi? Trupa Maranata. mea a plecat înapoi, da. A fost un moment destul de greu pentru mine, pentru că în România aveam o viață oarecare, foarte aglomerată, aveam evangelizări, aveam nunți, aveam evenimente, aveam întâlniri la radio, aveam multe activități și eram angrenat în activitățile acestea încât câteodată nu aveam timp. Aveam problemă cu timpul. Știu că împreună cu colegii de trupă a fost nuntă în care ne-am împărțit în două. Deci ne chemau oamenii la nuntă să cântăm și nu puteam să facem față. Și toată lumea ne erau prieteni și atunci am spus că ne împărțim în două. 3 pleacă acolo, 2 pleacă aici. Deci eram foarte, foarte aglomerați. Și m-am trezit în America în 2001 când am venit într-o casă simplă, singur, fără telefon, fără mașină, fără instrument muzical, fără aici în America. Aici în Chicago? Aici în Chicago, da. Când ați venit cu trupa Maranata, ați venit direct aici în Chicago? Am venit în Chicago, dar am avut un turneu în America. Așa. Am fost într-un turneu de vreo 3 luni. Ce te-a făcut să rămâi în Chicago?
M-a făcut să rămân, practic, soția mea era aici în Chicago. Oh, Inițial am vrut să ne stabilim în Detroit. ok. Asta a fost intenția noastră. Acolo ne-am și rentat un apartament în perioada aceea să stăm, dar și avem foarte mulți prieteni din Bihor acolo în Detroit, dar eu personal n-am putut să mă acomodez acolo. Nu, parcă îmi trebuia mai multă, o viață mai energică, cu mai multă mișcare, Ocupată. cu mai ocupată, Și atunci am vorbit cu prietena mea de atunci, soția mea acum, am vorbit, ar fi bine totuși să ne stabilim la Chicago. Ea era aici de 96 și atunci am spus, ok, hai să ne întoarcem din nou la Chicago și vom locui acolo. Și am Și de rămas în atunci Chicago de atunci până astăzi, aproape 22 de vom ani. reveni un pic Da. la viața de aici în America. Ai amintit de grupul Maranata. Știu că ai fost unul dintre membrii Da. grupului Maranata din Oradea. Care a fost rolul tău și cât timp ai fost cu ei? Cum ai ajuns tu să-i cunoști? Cum te-ai cunoscut cu ei? Că tu trăiai undeva lângă Cluj, ai zis? Și ei erau în Oradea, Da, corect? eram între Cluj și Între Cluj și Oradea. Oradea. Înainte de grupul Maranata, eu am cântat într-un alt grup pe care l-am format. Se numea grupul Quo Vadis. Un grup destul de frumos și de bun, zic eu. Împreună cu Gabi am cântat în acel grup și Benny, care era liderul trupei Maranata, ne ajuta foarte mult în nunțile pe care le aveam noi sau evenimentele pe care le aveam cu partea de sunet. Venea și ne ajuta, aveam mixer, noi nu aveam atunci echipament și el venea și ne ajuta cu lucrul ăsta și a fost un mare ajutor pentru noi și mai ne mixa, mai cânta împreună cu noi, am legat așa o prietenie frumoasă și la un moment dat, când trupa Maranata s-a dezmembrat, pentru că unul dintre membrii, pianistul, s-a mutat în Cleveland, aici în America, el s-a mutat aici și atunci trupa s-a dezmembrat. În ce an? Cred că a fost în 96 când s-a mutat Tavi, sau 97 s-a mutat Tavi. Din Oradea în Cleveland. Din Oradea în Cleveland. Ok. Tavi e aici, un pianist extraordinar și un om extraordinar. Ce oraș acum? Tot acolo, din câte Cleveland? știu, tot acolo Ok. e. Și atunci Benny a încercat să-și pună trupa din nou la punct și m-a invitat personal pe mine prima dată să cânt. Le trebuia cineva să cânte la chitară, bas. Am mers și am cântat. Știu că am fost la câteva evangelizări împreună cu ei. Doar eu, Benny și Marius. Și atunci am simțit lipsa lui Gabi. Deci Gabi cântase cu mine în bandul dinainte, Care în Bovadis, Gabi Buzguță de la Detroit. Voi cântați în grupul ăla care erați înainte de Da. a merge la Oradea. Da, Ok. și atunci am simțit cumva lipsa lui, eram foarte obișnuit cu vocea lui, cu a lui și cu acelălalt băiat care cânta chitară acustică, Sandu Secare, care a plecat dintre noi. Și eram așa de obișnuiți cu ei încât le-am simțit lipsa. Și atunci am propus lui Benny, n-ai vrea să-i aduci și pe ei doi, să fim trupa completă? Așa. Și a spus, sigur că da, deși el îi cunoștea și știa. Și așa s-a format noua Maranata în 97, total o altă Maranata, cu muzică nouă, cu ambiții noi, cu muzicieni noi și cred că a fost o variantă a trupei Maranata destul de frumoasă. Aș vrea să ne povestești un pic despre activitatea grupului Maranata din acea perioadă. Cât ai fost tu cu ei? Deci eu am fost Ați plecat în multe evangelizări prin România, ați umblat prin toată România. În câteva cuvinte. Deci cel mai mult plecam în evangelizări. Asta era... A fost o perioadă când am fost angajați la SPMCR, la Oradea, tocmai din cauza asta ca să mergem la evangelizare și atunci aveam un schedule oarecare și ne spunea, ok, în săptămâna asta cântați acolo sau acolo, cu pastorul cu tare. Acum, scuze că te întrerup. Da. Unde ați fost angajați? Era Societatea Penticostală de Misiune din România, SPMCR. Ok. Era. Și mergeam cu diferiți păstori, pe unii cunoșteam, pe unii nu. Mergeam cu diferiți păstori pentru o zi, două sau cât era evenimentul, cu unde erau evangelizările.
Și asta făceam tot timpul. Bineînțeles, dimineața ne întâlneam la societate, aveam timp de rugăciune, aveam oră de rugăciune, aveam câteodată, făceam practice acolo, câteodată acasă la Beni, dar cam asta era activitatea. În mare, trupa Maranata era o trupă de evangelizare. În mare. Deci, dar participam la evenimente, participam la interviuri la radio sau dacă a fost, de exemplu, aniversarea de 5 ani de la Vocea Evangheliei, unde ne-a invitat să cântăm. Deci eram o trupă de acțiune. Trupă... Ce vârste aveați pe atunci? Scuze, Cornel. Cred că eu aveam în jur de 19 ani. Gabi probabil în jur de 18 ani. Deci cam adolescenți. 20, probabil tot Sandu era mai în vârstă decât mine cu un an, cred că. Sau între 19 și 21. Cam pe acolo eram cu... Știi, aș vrea să ne spui acum un pic despre activitatea ta muzicală, pentru că următoarea întrebare care vreau să ți-o pun despre cântările pe care le-ai compus tu. Da. Dar înainte de asta, noi încă nu am spus celor care ne vor asculta ceea ce faci tu când vine vorba despre muzică. Produci muzica, you record, voice record, music producer, mixaj, aranjament muzical. Spune-ne un pic despre asta, cum ai primit darul ăsta și cum ai avut plăcerea asta, cum ai învățat lucrurile astea să le faci. Da, cred că am început cu cântatul la instrumente. Deci, cum am spus, am cântat la acordeon, ăla a fost instrumentul la care am început și apoi am progresat. Mi-a plăcut chitara, mi-au plăcut instrumentele în general, toate instrumentele. Deci mi-au plăcut la care nu am reușit să cânt a fost vioara și nu am reușit, am încercat, nu am putut să cânt niciodată vioara. Dar în rest, așa, dacă am văzut un instrument, dacă stăteam împreună cu instrumentul la vreo 2-3 ore, mă descurcam cu el. Deci era ok. Și așa am învățat să cânt tot personal. Deci Așa. eu cred că sunt un autodidact destul de bun. După ureche, îmi plăcea foarte mult să văd anumiți cântăreți care cântau și să-i copiez, să văd cum a cântat el la chitară, de ce a cântat la chitară. Și nu erau atunci video cum e acum. Și atunci încercam prin memorie vizuală să văd ce o cânta persoana aia și mergeam acasă și încercam până când îmi ieșea și mie ce a cântat de el. Deci foarte multă muncă. Așa am început cu instrumentele și primul instrument după acordeon și saxofon a fost chitara. Am început să cânt cu chitară și cu chitara mi-a fost destul de ușor să compun. O înțeleg acum. Și prima cântare care am compus-o a fost, cred că în 87 și a fost o cântare de Paști și cu titlul Iisus e viu. A fost prima cântare care am scris-o și după ce am scris cântarea aceasta am rămas șocat cumva că m-am uitat totuși, am o cântare și n-am depus efort să scriu cântarea aceea. Deci efectiv am scris, am avut melodie, am avut versurile și din momentul ăla a început așa o nouă experiență în viața mea, să spun, în domeniul muzical. Acum spune-ne despre cântările care le-ai scris în România și care le-ai înregistrat în România, care le-ați mixat în România. Ai câteva, nu? Cred că în total, dacă le-aș pune tot ce am înregistrat, probabil în România. 70 de cântări, pot să spun așa. În România, cu trupa Maranata, am înregistrat 2 albume. A fost Iubirea cea Sfântă și M-a atins un înger. La aceste 2 albume a fost o singură cântare care nu a fost cântarea mea. În rest, 19 cântări le-am scris pentru fiecare CD în parte. Muzică, text. Aranjament instrumental? Aranjament contribuiam la ceea ce mă pricepeam atunci, dar n-am fost omul de studio. Deci mie nu-mi plăcea în studio deloc. Când venea partea de editing și de mixat, știu că părăseam studioul și plecam... Atunci. Plecam în altă parte și mergeam la strand. Astăzi e complet diferit. E complet diferit pentru că... Da, am fost un om ambițios. Și mi-a plăcut să fac lucruri noi. De fiecare dată. Și așa asta mi-a dat puțină îndrăzneală să fac lucruri. Să compun, să mă apuc de recording, să încep să mă înregistrez eu. Știu că primul eveniment care l-am făcut în recording și acolo am prins dragul de recording a fost în 2009, cred. În 2009
am înregistrat cu bandul cu care cântam atunci, bandul 70x7. Aici în America. Am înregistrat aici în America un CD întreg La Philadelphia. la Biserica Philadelphia în timpul programului din seara aceea. Mhm. So, pe acel CD suntem noi bandul și este biserica care a cântat live. S-a înregistrat live. Am înregistrat live. Ceea ce și astăzi e greu să faci lucrul ăsta, dar am înregistrat live, atunci am avut și acum am un prieten în Detroit, dar atunci l-am invitat personal să vină aici, cunoștea arta recordingului mult mai mult decât mine, multe lucruri le-am învățat de la el, Emil Puștei numele lui, un băiat foarte talentat. În video, în audio, un băiat extraordinar de talentat și de la el am început să învăț arta aceasta a recordingului și chiar el m-a ajutat mult în direcția aceasta și încet am învățat lucrul ăsta încât următorul CD-ul l-am înregistrat eu tot. N-a mai trebuit să vină Emil și să mă ajute la el. Totul. Tot am înregistrat, da. Și atunci am prins dragul de recording, mixing, mastering și cred că am făcut un CD după aia imediat. A fost un CD aniversar de 10 ani cu bandul 7x7, urmat apoi de 2 albume de Crăciun. Un pic să stabilim. Grupul 7x7 era un grup care era worship, făceați worship, cântați worship la Biserica Philadelphia de aici din Chicago. Da. Ok. Și ce? Eu știu cântarea care ai scris-o cântarea foarte frumoasă, Strângi comori pentru viața ta. Yeah. Spune-ne un pic despre ea. Strângi comori pentru viața ta a fost o cântare foarte interesantă, am scris-o. Am scris-o în biserica din Zalău. Ok. Împreună cu fratele Nelu Moldovan și cu Gabi și Sandu, mergeam la evangelizări și cântam cu 2 chitări acustice și cântările noastre. Mergeam împreună cu fratele Nelu și el a predicat în seara aceea exact despre lucrul acesta. Despre să nu strângi comori aici, pentru că comoara ta, unde este inima ta, acolo este comoara ta. Și am luat o hârtie și am început și am scris cântarea în timp ce fratele Nelu predica. Am terminat cântarea și la final, normal, în drum spre casă, vorbeam cum ați cântat, cum am predicat, dacă a fost bun mesajul pentru seara respectivă. Și eu am spus așa la fratele Nelu direct, eu nu știu că nu v-am ascultat. A uitat așa la mine și a spus, cum adică nu m-ai ascultat? Eu nu v-am ascultat. Cum nu asculți tu predicele mele? Stai așa da, un pic. deci, Ce faci? Stai, cum n-ai ascultat? N-am ascultat nimic din predică. Dar de ce? Ce ai făcut? A scris o cântare. Da, și am început și le-am cântat cântarea. În seara aia până acasă am cântat cântarea aia de câteva ori și am învățat toți cântarea în seara aia. Și știu că e o chestie interesantă, fratele Nelu așa mai zâmbind, are obiceiul ăsta să spună că și el a lucrat împreună cu mine la compunerea acestei cântări. Pentru că el a fost cel care mi-a dat ideea și așa este. Inspirația, așa este. El mi-a dat inspirație. Așa s-a născut cântarea aceasta. Și nu mai fost supărat că nu ai ascultat predica? Nu. A înțeles că din ce cauză nu am ascultat predica și a aprobat. A spus, ok, dacă din cauza asta nu ai ascultat predica, în regulă, nu e nicio problemă. Asta a fost cântarea Strângi comori pentru viața ta. Florin, ai mai putea să mai ne spui câteva cântări din astea mai cunoscute? Ai scris foarte multe, dar probabil că o să luăm prin surprindere câțiva din ascultătorii noștri. Da, am scris mai multe cântări, într-adevăr, prin harul Domnului. Cred că ar fi foarte important să spun felul cum le-am scris. Pentru că n-aș vrea să ies eu în evidență aici nici de cum. Aici e o lucrare a Domnului așezată sau pusă într-un copil care s-a pus la dispoziția lui. Un copil simplu, un copil care n-am studiat muzică, deși mi-ar fi plăcut să studiez muzică, n-am avut posibilitatea asta, să studiez muzică, n-am studiat aranjament orchestral, n-am studiat lucrurile acestea. Toate lucrurile astea le-am primit într-un fel ca un dar din partea lui Dumnezeu, mai ales compoziția. Deci, în momentul când mă pregăteam să scriu o cântare sau vroiam să scriu cântarea aceasta, o cântare anume, efectiv simțeam așa ca și cum cineva îmi spune la ureche ce să scriu. Deci, efectiv, auzeam versurile și muzica
în mintea mea în așa fel încât trebuia să o scriu. De cele mai multe ori îmi era greu să aleg pentru că ceea ce auzeam eu nu era o strofă sau două, ci era 10 strofe poate. Sau 12 strofe. Și era foarte greu să aleg care strofă va rămâne final la cântecul respectiv. Deci așa am scris și majoritatea cântărurile le-am scris așa. Asta cred că a fost determinat de anumit eveniment care s-a întâmplat în viața mea sau anumită stare pe care am avut-o. Știu că atunci și acum când scriu îmi place să fiu singur. Așa. Și îmi place să, cum să spun, întotdeauna scriu în urma unui proces de apropiere în fața lui Dumnezeu și de Dumnezeu. Deci nu pot să scriu dacă, cum să spun, sunt într-un anturaj oarecare sau... Deci nu pot să scriu așa. Deci îmi trebuie un timp intim cu Dumnezeu. Și atunci, în momentul acela, este cântare, știu una dintre ele, Fiul risipitor, probabil am scris-o maxim 3 minute. Probabil 3 minute. Te referi la tot. text și la Text muzică? și muzică, da. Niciodată nu am scris separat. Niciodată n-am scris textul separat și muzica separat. De fiecare dată au venit împreună, ca și un total. Florin, când s-a căsătorit Geana, fata mea, am scris și eu o cântare, mi-a luat vreo 3 săptămâni. Bă, da, e și frumos. Am cântat-o la nuntă la Geana, am cântat-o și la nuntă la Ethan. Și ce vreau să ne spui un pic de cântarea Vino acasă. Foarte frumoasă cântare cântare. Specială. Da. De evangelizare. Cântarea asta, Vino acasă, am scris-o total diferit decât celelalte cântări. Așa. Într-un total diferit template sau design, atmosferă. Efectiv, m-am trezit într-o sâmbătă dimineața cu, nu știu să spun dorință sau să-i spun înștiințare sau nu știu cum să-i spun. Efectiv, știam că trebuie să scriu o cântare cu titlul Vino acasă. Nu mi s-a mai întâmplat niciodată lucrul ăsta. M-am trezit, era cam 7 dimineața, am spus, aș vrea să dorm puțin mai mult, era sâmbătă, eram obosit, să scriu cântare, dacă aș scrie puțin mai târziu sau să-mi notez câteva cuvinte ca o schiță să am. A fost așa un impuls puternic înăuntru meu, trebuie să scrii cântarea asta. M-am dus jos în basementul casei unde am studio, acolo am pornit toate și la ora 7 și ceva am început și am scris. Și a fost foarte interesant că am avut titlul la cântare, ceea ce nu am avut. De cele mai multe ori iau titlul din ceea ce compun. Am avut titlul și nu aveam textul. Deci, foarte interesant. M-am pus și am început să scriu. Și tot timpul a fost lupta asta înăuntru meu. Poate că trebuie să te oprești. Poate că ar trebui chiar vrei să scrii o cântare la ora asta. Chiar vrei dimineața aia. Atunci, în timp ce scriam. Poate nu e o idee bună, poate... Și aveam înăuntru meu o înștiințare cumva că cântarea asta trebuie să fie pentru cineva din Spania. Deci titlul și cântarea trebuie să fie pentru cineva din Spania. Acum încercam să mă consolez cumva, să spun, ok, sunt mulți români în Spania, imposibil să nu nimeresc unul. Deci, în Spania. Și încercam cumva să domolesc chestia asta, să nu scriu cântarea. Dar ceva înăuntru meu spunea scrie. Și tot luptând așa cu lucrurile astea, am terminat cântarea. Am scris toată cântarea și i-am făcut un video puțin și am pus-o pe YouTube. Și parcă mi se părea că lipsește ceva și atunci am pus un memo jos și am scris în memo respectiv. Cântarea asta am primit-o pentru ceva în genul acesta. Cântarea aceasta am primit-o pentru cineva din Spania. Dacă găsești cântarea, aș vrea să mă contactezi să știu cine ești. Din cauza faptului că am trăit o stare interesantă când am scris cântarea asta. Cercetat de Duhul Sfânt. Cercetat de Duhul Sfânt, da. Deci au trecut ani, a trecut vreo 3 ani și nu mi-a scris nimeni nimic. Și mi-a scris cineva și a spus, auzi, ai găsit persoana respectivă care... Am spus, nu am găsit și atunci m-am gândit, ar trebui să șterg aia afară partea aia, să las ca și o simplă postare pe internet. Și tot am amânat și odată m-am hotărât, am spus, ok, vreau să mă ocup săptămâna asta să rezolv situația asta. Era o întrebare în mintea mea tot timpul și vreau să rezolv situația asta. În săptămâna aceea când am hotărât că vreau să șterg, atunci am primit un mesaj. Un mesaj lung.
un mesaj lung. Și am început și am citit, frate Florin, sunt Estera Talpeș, așa am găsit cântarea aceasta pe internet, am ascultat cântarea, m-am simțit profund cercetată de cântarea aceasta și vreau să mă întorc acasă, spune ea. Tu te referi Încă acasă la Domnul. acasă la Domnul. Așa, nu era... Eu încă nu, deci cu toate astea n-am făcut conexie între ce am simțit eu și deci n-am ok. Și atunci la final îmi scrie jos sunt din Spania. Wow. Atunci mi-am dat seama, deci asta e persoana pentru care în urmă cu aproape 6 ani am scris cântarea asta. No? Și am luat contact cu ea, ne-am schimbat mesaje între noi și am rugat-o să facă o mărturie despre felul cum ea a primit cântarea aceasta și paralel cu ea am făcut mărturia mea, cum eu am primit cântarea aceasta. Și mi-am dat seama ce interesant lucrează Dumnezeu. Ridică un băiat din Chicago la 7 dimineața să scrie un mesaj pentru o persoană din Spania pe care n-a cunoscut-o sau nu a văzut-o niciodată, să scrie un mesaj pentru o persoană din Spania ca acea persoană să se întoarcă la el acasă. Prin versuri și prin cântare. Prin versuri și prin Dar cântare. Dumnezeu lucrează în moduri extraordinare. Ia, și acum înțeleg de ce a trebuit să se întâmple toate lucrurile acelea. Înțeleg de ce a fost lupta, probabil că nici ce rău nu vrea ca lucrurile astea să se întâmple, să meargă mesajul la persoana care trebuie să se întoarcă la Hristos, normal. Și atunci a fost o luptă puternică înăuntru meu pentru că am simțit lucrul ăsta, că e o luptă puternică când am scris cântarea. Asta e o cântare aparte, o cântare care mie mi este foarte dragă și încă țin la cântarea asta foarte mult și dar în felul acesta fiecare cântare în felul ei am primit într-un fel anume, zic eu, de la Dumnezeu. Deci nu țin minte să scriu o cântare acum, că am scris și cântare că a trebuit să scriu cântare pentru o nuntă sau pentru, și spun sincer că m-am debarasat foarte ușor de cântarea aia. Ca și cum nici nu mai știu dacă am scris eu sau nu. Dar cântările astea rămas în inima mea și sunt cântări care, interesant că sunt cântări care le-am scris în 93 și sunt cântate în 2024. Deci e foarte interesantă chestia asta, Pentru Da. că am vorbit-o de muzică, am citit o statistică și aș vrea să citesc ceva aici. În România, 80% din populație ascultă muzică în fiecare zi. În întreaga lume, peste tot globul pământesc, undeva la 7 miliarde de oameni ascultă muzică în fiecare zi. În Statele Unite, 93% din populație alege să asculte cel puțin 25 de ore într-o săptămână. Și acum mă refer la toată muzica, nu numai la muzica creștină. Spunea cineva că muzica este cea mai frumoasă obsesie umană. Acum noi vorbim, întrebarea care ți-o pun eu, vorbim numai de muzica creștină. Da. Statistica asta a fost despre toată muzica. Da. De ce este muzica atât de plăcută și de ce este atât de iubită muzica? Că, de exemplu, hai să fim sinceri, e mult mai ușor și mai plăcută e să cântăm o cântare sau să cântăm o oră sau 2 ore decât să stăm pe genunchi o oră sau 2 ore. Dacă suntem sinceri, e mai ușor, corect sau nu? Da. Ce de plăcere? Pentru că tu scrii, tu compui, tu mixezi. Ce de plăcere? Ce e așa atâta de plăcut la muzică? Și mai ales vorbim de muzica creștină. Muzica creștină, și vreau să ne referim la muzica creștină. Dacă îmi permiteți expresia asta, muzica creștină vine din inima lui Dumnezeu. Dumnezeu a creat muzica. Deci dacă ne uităm în Apocalipsa 4, înainte de a se scrie orice notă, se pune pe portativ, orice melodie, orice sunet, în cer la Dumnezeu se cânta. În jurul tronului lui se cânta, era laudă. Dumnezeu este creatorul muzicii. El a creat muzica. Noi ca și ființe umane ne raportăm la lucrul ăsta și este o nevoie a vieții noastre. Muzica.
ce s-a întâmplat normal, că nici Satan a stat cu mâinile încrucișate și a furat ideea aceasta a muzicii, a distrus ideea aceasta a muzicii cât a putut el și a făcut partea a doua a muzicii, care este o muzică pe care o ascultă oamenii, foarte mulți oameni și n-au nimic de a face cu Dumnezeu. Dar ideea muzicii și muzica în sine este creată de Dumnezeu. Dumnezeu a creat muzica, Dumnezeu a creat melodia, Dumnezeu este creatorul melodiei și a muzicii. Noi cred că, așa cum am spus, ca și ființe create de El, asta e o nevoie a noastră să ascultăm muzică, să cântăm și nu numai să ascultăm, dar muzica este o terapie pentru noi. Deci, mulți oameni ascultă muzică, avem exemplu în Biblie, când Saul a fost eliberat prin muzică de duhuri rele. Sunt multe exemple în care Dumnezeu lucrează prin muzică. Cânta cu harpa, da? Cânta cu harpa și a cântat în așa fel, probabil, nu știu ce a cântat, dar a cântat o melodie care a alugat duhurile. Da. Deci muzica cred că are putere. Muzica, mă refer la muzica creștină, muzica care vine, așa cum am spus, din Dumnezeu. Deci, hai să zicem, unul dintre motive de ce muzica e atât de plăcută, că a fost creată de Dumnezeu. Da. Vine din Dumnezeu. Da. Minunat. Altceva? Așa cum am spus, pentru mine personal, muzica e ca o extra cameră în care eu pot să am un refugiu. Așa și pentru mine. Din viața de zi cu zi, când s-a aglomerat, când lucrurile nu merg chiar ok, îmi fac timpul acela să mă pun în fața pianului, să cânt și parcă scap și pierd toate. Cânt o cântare veche, cânt un imn, cânt o cântare care am învățat-o de la mama mea. Sunt anumite cântări care îmi plac așa de mult, care le-am învățat de la mama și cânt o strofă, două, pentru că am văzut lucrul acesta chiar în mama mea. Mama mea, când avea probleme și a avut probleme foarte mari în viață, din cauza că viața era scumpă, să crești 5 copii, nu a fost ușor pentru ea. De cele mai multe ori atunci când trecea printr-o problemă, se ruga și cânta. Și parcă după ce se ruga și cânta, parcă era o altă persoană. Adevărat. Altfel vorbea cu noi, altfel am văzut minunea lui Dumnezeu de nenumărate ori în casă la noi. Și ea cânta și se ruga. Știu că într-o seară tatăl meu a girat pentru cineva la bancă, așa, cu încă un prieten de-a lui, și pentru o perioadă de câțiva ani tatăl meu primea salar 1 leu. Pentru că banca îi lua banii respectivi ca să plătească suma respectivă. Persoana aia n-a mai plătit la bancă și atunci i-a chemat pe ei și voi trebuie să continuați plata și să terminați datoria. Și pentru o perioadă de câțiva ani, tatăl meu aducea acasă 1 leu la salar. Atât era salarul lui. Dar cred că a lăsat Dumnezeu perioada asta în casă la noi ca să vedem minunile lui. Mi-aduc aminte că într-o seară mama mea aveam o ușă spre balcon și din ușa aceea de la balcon vedeam casa bunicilor foarte departe în sat. Așa ca un punct acolo. Mamei mele îi plăcea să stea mult acolo și am auzit că s-a rugat și a spus nu am ce să le pun pe masă în seara aceasta. Dar spunea cumva că asta n-ar fi o problemă mare. Problemă mare e că mâine dimineață când o să meargă la școală n-am ce să le pun să ducă cu ei. Și atunci deja se ruga cu ochii deschiși, practic ea vorbea cu Dumnezeu. Nu stătea cu mâinile încrucișate, nu, vorbea efectiv cu Dumnezeu liberă și era vreo 10 seara când s-a rugat de ea. Și a încheiat timpul acela și a dat să se culce. Eram toți pregătiți de culcare și cineva a bătut la ușă. Și mama mea s-a dus la ușă și era una dintre mătușele mele, sora ei, care mi-a spus, auzi, scuză-mă că vin la ora asta, dar nu am putut să adorm. Am vrut să mă culc, n-am putut să adorm. Am văzut efectiv că trebuie să-ți aduc plasele astea pline cu mâncare. Și știu că ne-a dus mâncare, ne-a dus tot ce ne-a trebuit pentru o săptămână și ne-a dat și bani.
Deci, în situații din astea, de genul acesta, am văzut-o pe mama mea de foarte multe ori. Și nu suna pe nimeni decât pe Dumnezeu. Spunea, Doamne, eu sunt aici, asta e situația, nu știu ce să fac. Câteodată starea asta, printr-o cântare, lăudând pe Domnul, se face așa mai... Da, cred că lucrurile astea m-a sensibilizat pe mine foarte mult ca să scriu. Pentru că e una să scrii că trebuie să scriu un cântec acum aici, sau una să ai o istorie cu Dumnezeu și să prezinți istoria aceea în cântare și e mult mai ușor, e mult mai eficient să faci lucrul acela. Așa am scris cântarea M-a atins un înger. Mhm. Tot dintr-o chestie de familie, cum am spus, tatăl meu a avut o perioadă în care s-a confruntat cu probleme și a fost alcoolul probabil prietenul lui. Și în toată perioada aceasta, mama mea îl îngrija ca pe un copil. Venea acasă, îl spăla, îl aranja, îl schimba, îi dădea să mănânce, îl punea la culcare. Ca pe un copil. Mult timp după aceea, tatăl meu mi-a spus de câteva ori, eu m-am căsătorit cu un înger, eu nu m-am căsătorit cu un om. Ideea aceasta a rămas înăuntru meu și așa am scris eu cântarea M-a atins un înger. Oh, De acolo e cântarea M-a atins un înger. Și normal, de câte ori cânt cântarea aceasta sau aud cântându-se cântarea aceasta, gândul meu e acolo, la istoria care m-a făcut să tatăl scriu tău. cântarea aceasta. Foarte Ia. plăcut. Pentru că tu scrii muzică, text, pentru că produci muzică, vreau să te întreb ceva. Ce facem cu ăștia toți care când compun sau scriu muzică, fac o muzică care ne asurzesc? Pur și simplu, și sunt foarte mulți, muzică creștină mă refer. Ce facem cu ei? Cred că primul rând trebuie să ne rugăm pentru ei. Cel mai bine. Foarte de acord. Crezi că se poate să putem, adică putem. Crezi că, da, rugăciunea are putere. Să fiu sincer, asta e o problemă de generații. Deci știu că cu timp în urmă, când eu am fost tânăr, aveam problemă cu cei dinaintea mea. Aceeași problemă. Mi-aduc aminte că într-o vineri seara trebuia să facem o repetiție cu tinerii să cântăm acolo și cineva așa a făcut lucrurile încât a închis biserica să nu putem să facem repetiții. Deși noi vreau să cântăm o cântare, noi vreau să învățăm o cântare. Pentru ei era gălăgie. Pentru ei era o gălăgie, probabil. Asta cred că e o problemă veche între generații. Generația care se duce cu generația care vine nu sunt compatibile în sensul ăsta cu muzica. Acum, ce vreau să spun? Trebuie să fim foarte, foarte atenți aici. Foarte atenți. Am văzut cu ochii mei și știu biserici în România, din zona de unde vin eu, Bihor, care efectiv, din această cauză, n-a putut să rezolve problema asta, s-a rupt biserica în două. Știu biserică la care tinerii au ieșit afară, toți tinerii. Și într-o biserică erau numai tineri, în același sat sau comună, și în cealaltă biserică erau numai bătrâni. Și așa au rămas mult timp. Nu știu situația lor de acum, dar așa a rămas. Chestia asta, dacă nu-i tratată corect și dacă nu-i tratată cu inimă bună, cu bunătate, cu înțelegere, poate să ducă la chestii de genul acesta, efectiv să rupă biserica. Întotdeauna generația tânără va fi un pas înaintea noastră și vor face lucrurile altfel decât le facem noi. Și atunci noi am vrea ca lucrurile să fie făcute așa cum le-am făcut noi. Nu se întâmplă de cele mai multe ori lucrul ăsta. Dar unde crezi tu că Biblia ne spune până aici? Deci Vine Biblia... vorba despre gălăgia din muzică. Biblia, eu personal am studiat pentru mine. Deci și ce spun un punct de vedere al meu, nu părerea mea personală. Părerea asta a fost foarte mult schimbată când am citit o carte a lui Carol Simbala. Îi zice He's been faithful la carte. Cred că persoana aceasta, Carol, care e soția pastorului Jim Simbala, a exprimat în cartea asta foarte bine punctul ăsta de vedere. Pentru că ea s-a confruntat cu lucrul ăsta. Cam ce spunea ea în lucrul acesta? Spunea că fiecare tânăr are o ieșire a lui în muzică. Și noi am avut-o la rândul nostru.
are o ieșire a lui, un fel cum ar vrea el să fie muzica în biserică. Un fel cum ar vrea el să laude pe Domnul în biserică. E foarte important ca discuția cu el să fie o discuție normală, o discuție controlată. De exemplu, și eu am avut prieteni, să-i spun, care a crezut că muzica pe care o ascultă în mașină e ok și să o cânte și în biserică. Și a trebuit să ajung la concluzia asta cu el și să discut cu el, să-i spun: când stăm în închinare în fața lui Dumnezeu și în biserică, trebuie să ținem cont de toată lumea. Nu numai de ce vreau eu și ce îmi place mie. Este de multe ori că mie îmi place îmi plac anumite cântări, pe care probabil nu le-aș cânta în biserică. Dar toată chestia asta ține de maturitate. Să-ți dai seama că cântarea pe care eu o ascult acasă nu o să ajute biserica cu nimic. Rolul pe care îl avem în biserică e să ducem biserica în prezența lui Hristos. Sunt melodii fel și fel, melodii care enervează, melodii care supără, melodii pentru că noi suntem diferiți. Fiecare avem, plăcerea noastră și ascultăm muzica într-un anumit sens. Și de cele mai multe ori credem că muzica care ne place nouă, aia e muzica care trebuie să cânte. De-aia se creează probleme. Că cei tineri vor într-un fel, cei mai în vârstă vor în alt fel. Sunt biserici în schimb care fac controlul ăsta, nu-i control, dar să facă în așa fel ca lucrarea asta să meargă bine. Și eu personal îi felicit. Sunt biserici care nu lasă nicicum de la ei și atunci vin ruperi în biserică. Aici cel mai mult ne referim la tobe, nu? La tobe, ne referim la mai multe instrumente, că ce vreau să spun cu Carol Cymbala în cartea asta ei dă un exemplu foarte interesant. Am citit cartea cu mult timp în urmă și sper să-mi aduc aminte corect. Dă un exemplu și spune că ce ne facem cu triburile din Africa care laudă pe Dumnezeu? Ei nu au chitări. Cu gălăgia aia. Ei nu au amvoni, ei nu au piane. Ei au dans și o bătaie cu o botă. Da, știu ce zici. Ce facem cu fratele Ilie Tomuța mi-a spus odată un exemplu și am rămas cu exemplul ăsta în mintea mea și probabil nu o să-l uit niciodată. A fost în misiune la o leprozerie. Cred că în India, dacă țin corect minte. A fost la o leprozerie și spunea el, am intrat înăuntru, era o bisericuță mică acolo și așa, pe nepregătite, am auzit niște urlete dintr-o dată, că spunea el, m-am speriat. Am intrat într-un șoc. N-am știut ce se întâmplă. M-am uitat în jurul meu și cel cu care eram a văzut că sunt inconfortabil puțin de situația creată acolo și m-a calmat să stau liniștit. Erau niște urlete pe care nu le puteai suporta. Și spunea el ce s-a întâmplat. Practic, leproșii care aveau corzile vocale mâncate de lepră sau gâtul, a început să laude pe Dumnezeu. Și zicea, fratele Ilie, m-am uitat la ei, n-am înțeles nimic, era un urlet total, dar în ochii lor erau lacrimi când cântau. Și atunci am început să mă simt ok, am început să mă simt confortabil în locul ăla și să înțeleg practic ce fac ei. Cu toate că urletele alea le-am scos, efectiv, a vrut să iasă afară. Deci nu s-a așteptat în primul rând la lucrul ăla și apoi a fost gălăgie mare. Probabil era câțiva zeci de oameni acolo care au făcut lucrul ăla. De-aia nu cred că trebuie să punem lucrul ăsta într-o anumită machetă, dar în același timp, exact cum ai spus, trebuie să ținem cont de ceea ce Biblia dorește de la închinarea noastră. Deci Biblia ne învață foarte clar că închinarea trebuie să coste, închinarea trebuie să fie făcută în duh și în adevăr. Sunt anumite scări pe care trebuie să urci atunci când intri în închinare. Și normal că dacă este o închinare adevărată, o să fie și o închinare falsă. Totdeauna la un lucru adevărat există și falsul. Da. Și atunci e foarte greu de spus care e adevărat și care e fals. Plus de asta Dumnezeu cunoaște omul mult mai mult decât îl cunosc eu. Falsul ăla nu trebuie să existe în biserici. Nu trebuie să existe clar. Categoric nu trebuie să existe în biserică. Deci falsul ăla
nu va zidi biserica, va Niciodată. dărâma biserica. Exact. Și asta, practic, e până la urmă modul prin care noi ne dăm seama dacă muzica respectivă este o muzică care laudă pe Dumnezeu sau o muzică care nu are nimic de a face cu Dumnezeu. Vedem rezultatele, vedem rodul muzicii respective. Deci asta e o părere personală și încerc să stau în afara situației, pentru că sunt multe păreri și, cum am spus, părerile astea de multe ori duc până acolo cât despart prieteni, despart biserici, despart... Dar, în general, muzica cântată foarte tare e deranjabilă. E Acum, adevărat, din punct de vedere tehnic vorbind, muzica e E o ascultare. acceptată de ureche la un 80-85 de dBs. Așa. Deci asta e ceea ce vorbim noi și cântăm Decibele. aici. Decibeli. Mhm. Dacă e mai mult, la 100-110, deja e un sunet de stadion, e un sunet puternic. Dacă e mai mult decât 110, un sunet de concert. Acum, întrebarea mea e, dacă eu am joi seara 50, 60, 70 de frați în vârstă care sunt acolo, are rost să-i ispitesc acolo și să-i pun pe frații aia să vrea să meargă acasă? Deci nu are rost. De asta spun că trebuie maturitate și înțelepciune de la Dumnezeu. De-aia nu cred că oricine poate să fie lider worship. Nu cred. Nu. Deci că sunt anumiți oameni care știu să cânte și cântă ok, cântă bine la un instrument, dar nu neapărat Dumnezeu i-a uns ca și un lider worship pentru lucrarea lui. Un lider worship are totdeauna nu numai vocea pregătită și mâinile, are inima pregătită pentru lucrare. Și atunci când pui inima în lucrarea respectivă, balanța în lucrarea asta se simte foarte mult. Sigur. Florin, acum vreau să te întreb, din nou, din punctul tău de vedere, și acum am să adaug, am să spun, cântăreț, compozitor, pot să-ți spun, cred că tehnician audio, așa, inginer de sunet, așa. Dacă vrei să ne spui părerea ta, cum ar trebui să fie aranjamentul muzical al unei cântări ca să fie plăcută în primul rând lui Dumnezeu și după aia celor ce o ascultă? Părerea mea că de obicei astea două lucruri care le-am numit la urmă merg una cu alta. Deci foarte ușor să înțeleg. Dar din punctul tău de vedere, dacă ai putea să ne spui. Deci și aici ca un fundament, păreri, dacă ar fi, Florin. Dacă aș lucra eu personal sau cum lucrez eu, mă gândesc de fiecare dată că muzica și acompaniamentul trebuie să fie un suport pentru mesajul cântării. Adevărat. Deci trebuie să fie un suport, adică să ajute cântarea să poată fi mai bine exprimată, să poată fi mai ușor înțeleasă, să poată să rămână în inima omului respectiv. Cumva melodia întărește textul. Întărește textul, dar niciodată nu este mai sus decât textul și muzica. Acompaniamentul e o scară mai jos. Hai să întreb ceva. Când te pui așa să zici că să cânti o cântare, nu să cânti o cântare, zici, bă, hai să scriu o cântare. Te gândești imediat, bă, ceea ce vreau să scriu mai întâi să-i placă lui Dumnezeu. Ăsta e primul gând care îți vine așa? Deci, cum am spus eu, nu pot să scriu dacă n-am comunicarea cu Dumnezeu. Înțeleg. Dacă nu intru în starea aia în prezența lui Dumnezeu, în felul în care înțeleg eu. Probabil alții nu înțeleg așa, dar în felul în care înțeleg eu, dacă eu nu pot să intru în starea aia și în prezența lui Dumnezeu, nu pot să scriu. De aceea nu pot să scriu niciodată muzică, dacă spune vreau 5 cântări, eu nu pot să scriu așa. S-ar putea să dureze 5 cântări 5 ani. Deci încerc și fug foarte mult de provocările astea care sunt, ok, scriem o cântare când trebuie o cântare. Deci fug de lucrul ăsta. Nu? Deci cântarea care trebuie să o cânt, trebuie să mă bucur eu. Este o bucurie imensă după ce ai scris o cântare pe care ți-o dă Duhul lui Dumnezeu. Ai o bucurie imensă înăuntru tău. Probabil că dacă ai câștigat $10,000, nu echivalează. Deci nu echivalează lucrul ăla. Ai o bucurie și bucuria asta nu ține o săptămână sau două. Bucuria asta e în inima ta cât timp e cântarea aia. Cât există cântare. Și atunci, deci nu, cum să spun, nu aș vrea niciodată să știrbesc lucrul ăsta. Să spun acum, din capacitatea mea, eu o să scriu o cântare. Probabil că pot să fac lucrul ăsta, dar nu o să mai simt bucuria aceea. Și asta pentru mine e ca și o dovadă că acel cântec este din partea lui Dumnezeu și acel cântec va ajunge undeva unde trebuie.
alegi canalul ăsta al inspirației. Trebuie neapărat. Da. Deci trebuie neapărat. Deci asta e felul cum scriu. Probabil nu toată lumea scrie la fel sau nu fac din asta o chestie generală, dar așa doresc și așa vreau să scriu. Ok, Dan, iară timpul trece foarte repede. Uite-te acolo. Vreau ceva să mai te întreb. O să vreau să citesc ceva. A scris cineva ceva și vreau să văd ce părere ai tu. Trăim în vremuri în care diversitatea muzicală creștină cunoaște o explozie extraordinară. Multe genuri, artiști diferiți, muzică apreciată sau nu, versuri criticate, videoclipuri, etc. Ce părere ai tu despre muzica creștină din ziua de astăzi? Yeah. Muzica creștină, părerea mea personală e că este muzică care e muzică bună și muzică care înalță pe Dumnezeu și ne întărește pe noi ca și creștini și în același timp este muzică care probabil nu are de-a face nimic cu Dumnezeu. Cum le clasific izvorul de inspirație pe care îl are. O muzică care face bucurie sufletului și îl onorează pe Dumnezeu și aduce zidire bisericii, aduce zidire sufletului omului. Este o biserică, este o cântare pe care Dumnezeu o inspiră. Și este o altfel de cântare care poți să vezi în ea tot, dar numai ce am spus la prima, nu. Există profesionalism, există, cum să spun, tehnic 100% realizat și dacă analizezi, nu poți să spui că nu și-au făcut job-ul. E muzică de calitate. E muzică de calitate. Dar nu e ungere, a? E muzică de calitate, dar e, probabil, spun eu, izvorâtă dintr-un alt izvor. Apă tulbură? Apă tulbure, ceea ce încerc eu să nu mă dau cu părerea foarte mult, este următorul fapt. Eu nu cunosc inima oamenilor. N-am cum să cunosc inima. Pentru mine o muzică e bună sau rea în funcție de ce îmi place mie. Îmi place sau nu îmi place. Sau în funcție de ce știu din cuvântul lui Dumnezeu că trebuie să fie o muzică, o melodie. Dar cunosc cazuri în care oameni s-au întors la Dumnezeu și au cântat probabil o melodie care mie nu mi-ar place să o cânt. Pentru că atâta știu eu să cânte. Am avut experiență în România, s-a pocăit un om care cânta la vioară, noi ziceam Paganini sau Paganel. Deci omul ăsta a venit din lume, s-a întors la Hristos, dar s-a întors cu toată inima lui la Hristos. Dar am avut mult lucru cu el pentru că îl scăpam din controlul muzical, imediat. Trebuia să avem grijă de el. Se ducea la... Imediat îți cânta altceva. I-a trebuit un timp oarecare în care s-a maturizat și n-a mai făcut lucrul ăla. Problema este că cu oamenii care știu că nu e ok și continuă să facă lucrul ăla. Deci aici sunt două categorii total diferite de oameni. Sunt oameni care o fac pentru că atâta cunosc și atâta știu și în momentul când au o revelație sau cineva stă de vorbă cu ei, înțeleg și își întoarce efectiv tot într-o altă direcție, sunt oameni care așa vor să cânte, așa vor să continue. Facem cu aia care dacă cineva se pocăiește și au fost cântăreți, aduce stilul ăla lui din lume și încearcă să-l infiltreze în biserică, care el poate nu înțelege încă. Trebuie cineva să-i spună frumos, nu? Deci persoana respectivă cred că are nevoie de maturizare și are nevoie de cineva care să-l copleșească cu dragoste și să-i spună în așa fel încât să înțeleagă care sunt dorințele lui Dumnezeu în privința muzicii. Eu personal cred că încetul așa s-au infiltrat alte feluri de muzică care nu sunt plăcute lui Dumnezeu. Eu așa personal cred. Sau cineva a plecat, să zicem, un tânăr, a mers și a ascultat o piesă la un concert de muzică creștină de aici din America. Hai să o aducem, să o cântăm și noi. Scuză-mă că te rău, sunt oameni care, și formații mari, sunt care iau muzică din lume pentru că le place melodia. Așa. Și atunci iau melodia respectivă și pun versuri creștine și cumva două lucruri puse împreună. Dacă ei scapă de copyright, e un lucru bun, dar de cele mai multe ori îi urmăresc copyright-ul și îi spun ok, trebuie să scoți aia afară. Așa. Dar sunt oameni care fac lucrul ăsta. Acum e o
dorința lor ca să fac lucrul ăsta. Deci ei știu practic că nu e corect ceea ce fac, nu? Dar ei vor să facă de dragul muzicii pe care o cântă și atunci personal, eu n-aș face lucrul ăla. Așa. Personal nu fac lucrul ăla. Dar, cum am spus, Dumnezeu cunoaște inima fiecărei persoane și cunoaște mai mult decât cunosc eu și s-ar prea putea ca acea persoană să nu cunoască ce face și atunci cineva să-i spună într-un mod frumos, ok, vezi că ceea ce faci nu e corect. Avem și noi izvoarele noastre de credință și izvoarele noastre muzicale în care poți să te inspiri dacă vrei să scrii o cântare. Nu trebuie să împrumuți o muzică de afară, mai ales o melodie care a fost cântată în baruri, în locuri care oamenii au dansat, în locuri care... Deci nu poți să aduci ceva lui Dumnezeu pentru că Dumnezeu nu acceptă lucrul ăsta. Dumnezeu vrea ceva pur în fața lui, ca și închinător, ceva fără cusur și atunci trebuie să știi lucrul ăsta, că melodia respectivă nu are ce să caute în prezența lui Dumnezeu. Am vrut să întreb ceva, dar oarecum tu ai răspuns deja, Florin, la întrebarea care am avut. Și în discuțiile noastre ne-ai povestit de experiența care ai avut-o la concursul de editing. Și nu am să te mai întreb întrebarea asta, am să te rog dacă ai putea să redai experiența aia în câteva cuvinte, Sigur că da. pentru că a fost ceva foarte interesant. Aduc și mie aminte cu editing? Da. Ok. Da, a fost... am vrut și eu să fac recording-ul ca și un extra job. Deci și am investit în direcția asta, am investit Acum, bani. scuze că te întreb, Florin. Tu, am uitat să te întrebăm, tu ai un job, tu te ocupi cu... Da. Tu ai un job și toate lucrurile astea, multe lucruri le faci pe lângă, așa lângă, este? Da. Ok. Fac pe lângă. Am vrut să fac cumva să aduc un extra venit în familie, un venit ușor și era ceva ceea ce îmi și place de fapt să fac, mixing și mastering și m-am înscris la un concurs în care cred că am fost în jur de 100 și ceva de concurenți acolo și era undeva la primii 10 care se califică, 10 sau 12, nu știu, dar cred că era 10 care se califică. Pot să lucreze în continuare cu anumite studiouri din Nashville să mixeze și să editeze pentru ei. A fost o chestie prima dată în joacă, hai să încerc și eu. A fost un cântec simplu, un cântec despre ploaie, despre un cântec reggae ca și stil de muzică și am luat și eu cântecul, am downloadat, am mixat cântecul și s-a întâmplat cumva că din cei 100 și ceva, eu m-am clasat pe locul 9. Și atunci imediat ei mi-au oferit posibilitatea să lucrez pentru ei. Se făcea bani foarte buni într-o perioadă foarte scurtă. Am spus că probabil că ar fi ok, am încercat, muzica e simplă, Și primul cântec pe care mi l-a trimis pentru mixaj, m-am pregătit, l-am downloadat tot pe internet, a fost gata să încep să-l mixez. Când am apăsat play, a fost probabil cea mai urâtă muzică pe care am auzit-o în viața mea. Nu a fost muzică, că nu e muzică, a fost doar urlete și ritm de tobe. Atât am auzit. Urlete și un ritm de tobe foarte interesant. O muzică drăcească. O muzică drăcească. Așa. Ok. Yes. Și atunci l-am oprit rapid și ca și cum nu mi-a venit să cred că ce s-a întâmplat, am mai dat o dată. Și am văzut, ok, asta e, am oprit. Știi că am șters tot, am curățat tot și am spus Domnului să mă ierte de lucrul ăsta. Și niciodată deși am mai fost lucruri, hai și lucrează, hai și fă pentru noi, niciodată n-am mai făcut lucrul ăsta. Sau concluzia care o tragem, ca să înțelegem un pic mai bine, nu o să recordezi la nimeni niciodată dacă nu e muzică creștină. Nu, deci nu o să fac lucrul ăsta și nici nu am cântat niciodată cu un band. Deși am avut oferte să cânt cu un band care era o trupă de oraș sau o trupă... Niciodată nu m-am simțit liber să fac lucrul ăsta, deci nu... Timpul trece foarte repede. Aș vrea să ne spui un picuț despre radio pe care l-ai deschis. Și aș vrea să ne... mi-am notat aici ceva. Aș vrea să ne spui un pic de impactul pe care îl face... Ai făcut un radio online, corect?
Da. Radio Believe? Da, Radio Believe. Spune-ne Radio despre Believe. această lucrare și impactul pe care îl are în viața ascultătorilor. Pe scurt, timpul trece foarte Da, repede. deci radio care l-am deschis un an și ceva, l-am deschis exact de ziua mamei mele, pentru că ea ascultam un radio. Așa. Și a fost 4 martie când am făcut radioul acesta. Ideea cu radio este și a fost și este, de fapt, un radio de evangelizare. Așa. Este în proces, este în dezvoltare încă ca și radio, ca și post de radio. Am rămas surprins de un lucru. Am rămas surprins cât de ușor și de rapid pot să acopăr harta lumii cu un simplu mesaj sau cu o simplă cântare în locuri în care probabil eu nu o să ajung niciodată. Deci, cu platforma cu care lucrez, avem harta lumii și pe acea hartă poți să vezi punctele în care radio este ascultat. Și am văzut, de exemplu, în Peru, nu odată acționat și oprit, ci zile în rând, o persoană care asculta Radio Believe. Ideea aceasta a pornit practic de la, să spun pe scurt, unul din prietenii mei cei mai buni din România, my best friend din România, a plecat la Domnul și eram, chiar terminasem partea de închinare din biserică, m-am așezat jos și am primit un mesaj și când m-am uitat, era un mesaj de la cineva și care spunea: colegul tău Dănuț, prietenul tău Dănuț a plecat la Domnul. A murit, zicea el. M-am tulburat cumva pentru că am copilărit cu persoana asta. Eram de aceeași vârstă, a fost ca și fratele meu. M-am tristat pentru câtva timp și apoi mi-am dat seama că persoana aceasta a murit mântuită. Și de ce? Pentru că în prietenia noastră, într-o zi, am ascultat o casetă cu cineva din Cluj cânta și el a dorit neapărat caseta aceasta. Și am dat-o, a dus-o acasă, a ascultat, a spus: duminică ți-o aduc înapoi. Până duminică tatălui, care era contra pocăiților foarte puternic, a găsit caseta și a rupt caseta total. Dar el mi-a spus: îmi pare rău, n-am putut să duc caseta, dar vreau să mă botez. La primul botez care a fost afară, s-a botezat și a urmat pe Domnul Iisus Hristos. A fost sus și jos viața lui, ca și creștin, dar chiar înainte de a veni în America m-am întâlnit cu el. Era din nou, vroia să facă ceva pentru Hristos, i-a părut foarte mult rău de viața care a avut-o și a spus: trebuie să mă întorc la Hristos. Și mi-am dat seama că am făcut pentru persoana asta atât de puțin. I-a dat o casetă, practic. Și am spus 2-3 cuvinte despre Dumnezeu și persoana aceasta a murit mântuită. Atunci, acolo, pe loc, am spus: trebuie să mă opresc cu ceea ce fac și trebuie să fac ceva pentru oamenii din afara bisericii, din afara zidurilor bisericii. Și așa a început, și imediat după aia a fost o întâmplare și așa a început lansarea radioului. Spune-mi cum pot ascultătorii să ascultă, cum găsesc? Da, deci avem pe internet la www.radiobelieve.com, e adresa la care pot să meargă. Poate să fie accesat Poate de să fie accesat oriunde, pe orice device, telefon, tabletă sau pe mașină, în mașină. Ce e în programul de radio? În programul de radio este cântare, sunt predici. Totul pe românește. Tot în limba română. Așa. Mai am câteva cântări care sunt în limba engleză, dar cântate de români. Dar este un radio cu foarte multă muzică, foarte multă, mie îmi place muzica și este un radio cu foarte multă muzică, dar în același timp este mesaj, este emisiune pentru copii și o perioadă am avut și anunțuri publicitare, dar pentru o perioadă trebuie să le scot și vreau să le reintroduc, anunțurile publicitare. 24 din 24 de ore? 24 din 24 și în fiecare săptămână încerc cât pot să pun muzică nouă, muzică actuală, majoritatea mesajelor sunt mesajele pastorului Luigi Mițoi. Am discutat și cu alți păstori acum care doresc să colaborăm și să punem câteva predici în limba engleză pentru tineri. Și este un radio în dezvoltare. Dar e un lucru foarte frumos și scopul cu care am făcut a fost pentru evangelizare. Cât timp într-o săptămână? Cât timp spenduiești? Cheltui? Cât timp petreci tu ca să poți să menții
radio ăsta pentru o săptămână de zile? De exemplu, materialul care îl pregătești ca să funcționeze radio o săptămână de zile. Dar deci este o listă zilnică care trebuie să o faci în fiecare zi. Când ai predică și ai emisiunile respective și mai puneam și anunțuri, trebuie să lucrezi cam în jur de 2 ore pentru treaba asta, zilnic, ca să pui grila la punct. Dar dacă cumva se întâmplă să nu poți să lucrezi astăzi, s-a întâmplat ceva sau există un program de default, îi zice, care according cu ceea ce ai pus în prima zi, îți spune în a doua zi. Deci te ajută la schedule puțin. Și atunci probabil o să pun o altă predică din librăria mea pe care o am, dar trebuie să lucrez la asta ca să fie diferit tot timpul. Sau sunt momente în care urmează Crăciunul, urmează Paștele, urmează și atunci nu poți să lași melodiile normale în timpul de Crăciun sau melodiile de Crăciun în mijlocul verii. Sau există un control care trebuie să-l ai tot timpul și după aia munca pe care o ai cu oamenii care îți dau muzica. Deci te sună oameni din România, din America, uite, vreau să dau pentru radio tău melodiile mele, poți să le postezi, poți să le pui. E o muncă la radio. E o muncă. Cât timp job-ul tău normal care l-ai, nu recording, nu studio care l-ai, cât e? Încep de la Cam 10 ore pe zi. 10 ore pe zi? Yeah. Restul de timp cum ți-l faci pentru... Restul de timp încerc să am un timp cu familia în fiecare seară. Și de unde ai timp și pentru radio? Nu știu de unde am timp. Cred că ziua mea are 27 de ore. Cum ți-ai făcut timp să vii, să spenduim noi aici? Să nu să spenduim. Să petrecem. Să petrecem, uite, suntem la oră și 20 minute. Cum ți-ai făcut timpul ăsta? Da, deci am în fiecare zi un program destul de bine pus la punct, zic eu. Place de noi? Probabil că da. Acum venind aici, probabil alții suferă din altă parte, că sunt pauză la ora asta. Dar încerc să, cum să spun, primordial pentru mine e familia. Deci primordial, ăsta e primul lucru. Încerc să ies cu familia în fiecare seară undeva, să petrecem timp împreună, să avem un dinner, să stăm de vorbă, și atunci ajungem acasă târziu și eu mai continui de la ora 10 când ajungem acasă până la ora 12 noaptea sau 12 jumate câteodată. Continui munca care o am de făcut. Editing, mixing, ce am de făcut pentru radio, pentru proiectele care le am. Și la ora 5 dimineața mă trezesc, 5 jumate. Sau cam asta e timpul meu de... Care a fost cea mai frumoasă voce pe care ai înregistrat-o tu vreodată? Adică, nu știu dacă ai potrivit să dai nume sau nu, dar că poate ne dăm seama. Dacă care ți-a părut, wow, asta este voce cu adevărat. Bărbat, fată... Am înregistrat, e interesant pentru că am înregistrat voci frumoase de la oameni la care nu m-am așteptat. Oh. Și am înregistrat voci cuvânt cu cuvânt de la oameni de care m-am așteptat să cânte big time. Foarte bine. Aici vorbesc de cântăreți internaționali. Așa. Și am rămas surprins că un simplu om, fată sau băiat, poate să cânte o cântare de la cap la coadă, frumos, cu expresiile care trebuie, cu tot ce trebuie într-o cântare și ai un profesionist, să spun, în studio și spune, ok, trebuie să mă oprești după al doilea cuvânt sau al treilea cuvânt. Și în loc să înregistrez o melodie, mi se părea că fac morse. Hop, stop, din nou cuvântul, you know? Dar majoritatea cu care am lucrat sunt oameni pe care îi cunosc sau sunt unii cu care am crescut. Am început de copii mici și a cântat cum a cântat și am crescut împreună cu ei. În studio, în fața microfonului, am crescut până când sunt adulți acum și sunt cântăreți recunoscuți. Hai să te mai întreb ceva. De exemplu, dacă te sună pe tine cineva să îi înregistrezi vocea și îți dai seama că tu asculți vocea, nu te-ai gândit vreodată, bă, dar băiatul ăsta nu poate să cânte, man. Ce vrea el să înregistreze? Ai pățit? M-am pățit și pățesc încă. Tot timpul pățești lucrul ăsta. Da? Cum să spun, încerc să ajut, dar în același timp și încerc să stau de vorbă. Îmi place să am un pic de meeting înainte de a începe recording. O să vezi să ai o idee. Să văd despre ce e vorba, să văd care e ambiția persoanei respective, că dacă îmi dau seama imediat că are o ambiție greșită, pot să stau de vorbă cu el să spună, ok, hai să mai lăsăm puțin timp, să treacă puțin timp. Ți se maturizează vocea, avem și noi scuzele noastre, muzicieni și ingineri de sunet, care le punem la înaintare și încercăm să într-un mod finuț și drăguț, să-i spunem persoanei că nu neapărat e pregătită pentru lucrul ăsta. Acum trebuie să fii sincer cu mine.
Noi când am început proiectul ăsta, tu știi câte telefoane ți-am dat? Da. Ce te-ai gândit? Bă, dar ce mai vrea să facă și asta? Ți-a trecut așa prin minte lucrul ăsta. Tot am sunat, Florin, cum putem face? Mă refer la podcast-ul care l-am început noi. Da. La proiectul ăsta cu podcast. Zici, bă, dar ce cu Cornel ăsta? Nu ți-a trecut așa prin minte? Zici, bă, dar ce vrea să facă băiatul ăsta? Deci, sincer să fiu, nu deranjat, că nu pot să spun că am fost deranjat. Mie îmi place să ajut oamenii foarte mult. Deci îmi place să ajut oamenii. La mine totul pornește să văd că un om are un vis al lui care vrea să-l împlinească. Și pasiune. Și pasiune. Și hotărât. Deci când văd un om cu pasiune și cu e hotărât 100% că vrea să facă lucrul ăla, chiar dacă nu cred pe moment că e o idee bună, deci îmi pun resursele și vreau să-l ajut pe persoana aia. Pentru că nu fac altceva decât să mă văd pe mine cu ani în urmă. Mhm. Deci îmi place să văd. Când văd că e cineva care nu are pasiune, dar el vrea să facă ceva, cum să spun, și pe ăla l-ajut, dar îmi dau seama că nu neapărat o să meargă departe. Pentru că în orice lucru îți trebuie pasiune. Deci dacă nu ești antrenat și pasionat de ceea ce vrei să faci, la un moment dat obosești. Că e o rutină de care nu neapărat îți place să faci o rutină oarecare. Dar dacă ai pasiune pentru ce urmează în urma rutinei respective, depui efort și faci efort și... Deci nu cred că m-am simțit deloc nici împins, nici să vin aici. Am venit cu drag, așa am făcut cu drag ce am făcut. Visul tău pe care l-ai avut și dorința ta de a face ceva în care să spun sincer, m-a șocat prima dată. M-a șocat că n-am așteptat să vrea cineva să facă o lucrare așa de mult. Dar visul ăla și detaliile pe care le-ai dat când ai deschis și ce vrei să faci și cum vrei să faci, era imposibil să spun, auzi, Cornel, nu cred că e o idee bună. Deci era imposibil. Deci dragul ăsta mi-am dat seama, omul ăsta vrea să facă ceva. Și atunci, ok, hai apreciez ce spui, pentru că mai ales de la tine, că tu ești implicat în treburile astea, apreciez ce spui. Nu a fost ușor. Și încă nu e ușor. Nu e ușor. Dar și care treaba facem din toată inima, că eu cred că numai un om, dacă ascultă ceva din mărturisirea ta, sau ceva, sau o cântare care ai spus-o tu aici și se pocăiește, nu contează, putem să spenduim câți bani vrem, e ceva, un lucru cel mai important, se merită. Cel mai important lucru. Și la urmă ne bucurăm de lucrul ăsta. Cerul se bucură, cum să nu ne bucurăm noi dacă... Și ce? Suntem o oră jumate, asta e situația. E o plăcere când discutăm așa. Spune-mi un pic ceea ce faci la noi la biserică, la Betania. Aici, când am spus că Florin este omul care face totul să se audă mai bine. La ce m-am referit a fost la ceea ce faci tu. Muzică, produci muzică, mixezi toate lucrurile astea așa. Acum, tu faci ceva la noi la biserică, care că tu în timpul programului nu prea ești în biserică, la foarte multe lucruri. Poate zice, bă, dar ce face Florin ăla, bă, nu mai vine, doarme acasă, nu vine la biserică. Povestește un pic la mai mulți care ne vor asculta și mulți de la noi de la biserică. Poate zice, bă, Florin, e membru la noi la biserică, îl mai vedem odată la vreo 2-3 luni, că mai e pus acolo la ora de rugăciune, că mai conduci câteodată ora de rugăciune la noi la biserică și în rest nu prea îl vedem noi pe Florin. Unde e Florin? Spune un pic, unde stai? Ce fac acum la Betania? Mă ocup personal de broadcasting, de sunetul care merge la broadcasting. Deci sunetul care e pe internet. Adică ce înseamnă asta? Tot ceea ce se întâmplă în biserică merg în două direcții. Unul la mixerul care este pentru sala mare, pentru biserică și care se aude în church și mai este o direcție în care merge spre internet. Eu iau sunetul ăsta care este în biserică și îl pregătesc pentru internet, în așa fel încât oamenii care ascultă la device-uri, pe YouTube, pe Facebook, programele Bisericii Betania, să fie confortabili. Să audă calitate, să audă... De ce cred că lucrul ăsta e important? E pentru că este un verset și îmi scap acum exact unde e, dar asta este un verset în Biblie care spune în felul următor. Cum se vor pocăi dacă nu aud cuvântul lui Dumnezeu? Să-l audă bine. Să-l audă clar. Deci, până acolo am mers cu audio, că am crezut că și cred și astăzi că este un rol important ca predica, cântarea și tot ceea ce se întâmplă în biserică să ajungă la oameni în casă într-o calitate foarte bună. Să audă bine. Și stai de la 9 la 12 acolo fiecare duminică? Stau acum de un an și ceva, probabil foarte puține
programe a fost când am lipsit. Mhm. Probabil 2 sau 3 programe. Ce La faci? fiecare program sunt acolo și sunt activ. Toată lumea spune că ești ascuns. Nu sunt ascuns, sunt foarte activ. Eu sunt atent la orice mișcare în biserică care se întâmplă. Pentru că de cele mai multe ori nu am program stas sau nu mă uit la programul stas care e și atunci eu din camerele care le am înăuntru trebuie să văd ce se întâmplă în program. Cu fiecare persoană vreau să fiu sigur că persoana aia se aude corect, e corect, se aude instrumentalul ok, se aude predica bine. Cu fiecare persoană care... Din când înțeleg eu, camera asta de broadcasting e un ceva separat. E în cinta biserică, dar e total separat. E în centru creștin acum, e total separat. E practic un studio la nivel profesional pe care poți să-l ai. Deci acolo facem toate cântările a grupului Bethany Choir în orchestra care merg în România, acolo să produc cântările, acolo înregistrăm vocile de fapt și unele instrumente. Nu e numai un studio de broadcasting, aici să produce muzica pe care Biserica Betania o lansează. Păi fii atent, tu ai un timbru la voce așa deep, e destul de deep. Când tu... când tu... that's ok. E o glumă frumoasă, o să fie frumoasă. Când tu mergi și te îndemn la rugăciune, la ora de rugăciune, și omul care face totul să sune bine, lipsește din locul ăla, din studio. Cine face în locul tău ca tu să suni bine? Când cânți, că mai ții conduci cântările la noi. Da, deci am reușit să colaborez cu o singură persoană până acum, deși mulți au spus că vor să vină. Dani Lela, care mă ajută foarte mult acolo. Dacă eu trebuie să vin în biserică, sau au fost acum 2 săptămâni în care am cântat la închinare, am condus închinarea în biserică, el a fost acolo în spate și a mixat. Am învățat destul de ușor sistemul. Nu vor oamenii să meargă pentru că sunt unele lucruri care trebuie să le înveți. Trebuie să înveți un program de muzică, trebuie să înveți un mixaj, trebuie să înveți, cum să spun, tot e live. Când biserica s-a încheiat, programul din biserică s-a încheiat, am încheiat și eu. Nu este editat nimic după. Tot e live acolo. Și a fost doar o idee pe care bordul bisericii a cerut-o. Am fost la un meeting și fratele păstor cu ceilalți m-au întrebat dacă pot să ajut în direcția asta, pentru că e o problemă. Faci voluntar asta? Fac voluntar, da. Domnul să te binecuvinteze. Domnul să lucreze, da. E voluntar cum fac și alții voluntari lucru în biserică. Diferența că îmi place ceea ce fac. Deci îmi place foarte mult ceea ce fac. Deni, vrei să pregătești video ăla? Clipul Da, ăla. aș putea. Vom rula. Vom pune... Deni, dă-i drumul un pic la video ăla, vrem să ascultăm ceva și vreau să-ți dai cu părerea un pic, să-mi spui ce părere ai despre clipul ăsta, care e ceva păstor. Aminte, frații care mai în vârstă știu, și la Rezița era un frate Sică, frați care cântau la instrumente, dar era o expresie, cântau după ureche. Știau, și acum sunt suficienți, care cântă bine la instrument, dar nu știu nota muzicală. Era plecat undeva în Oltenia și i-a spus un frate, era cu acordeonul, dă-mi un re minor. Dar el zice, vină și ia, el nu știa cu gamele, dar ce vine și ia dacă vrei, că nu știu să-ți dau. Dar cânta bine. Au trecut vremea după Revoluție, deja copiii noștri, Dumnezeu i-a binecuvântat, copiii înțelepți, Dumnezeu ne-a binecuvântat, copiii capacitați și ori merg la școli de muzică, deja aici aveți o fanfară, cântă, aici frații, cântă frumos, le pui partitura în față, știe să cânte. Ăștia cântăreții pe note, numai după ureche, pe note. Numai că de vreo 20 de ani ori ajuns în cultul pentecostal, niște profesioniști, nu mai cântă pe note, cântă pe bancnote, știți? Ăștia mai profesioniști puțin. Să le fie rușine. Îi chem la nuntă, îi spune, vin la nuntă, dar 1000 de euro. Nu ți-e rușine, măi, omule? Care e motivația slujirii tale? Care e motivația? Mica, capitolul 3, versetul 5. Așa vorbește Domnul despre proroci, auziți? Care dacă li se pune ceva în gură, ceva de mușca cu dinții, vestesc pacea. Iar dacă nu vestesc războiul sfânt, auzi, predică pe bani, prorocesc pe bani, cântă pe bani, nu ți rușine, omule? Care e motivația? Ai vreo părere? Când vine vorba despre ce spune fratele nostru aici? Eu la video ăsta am comentat. Eu sunt o persoană care am fost și pe scenă
și în spatele scenei, și la evangelizare am cântat, și la nuntă. Este un subiect foarte vast și cred că ca să încerci să pui tot în 2 minute e imposibil. Părerea mea că fratele are o părere a lui despre treaba asta. Sigur că sunt și pro și contra la ce spune dânsul. Există un moment în viața unui slujitor în care persoana respectivă nu mai are timp de el și de familie. Din cauza slujbei pe care o face. Eu am fost în situația aceea, plecam cu grupul Maranata de marți până luni, eram plecat tot timpul de acasă. Spre binele meu, eu nu am fost căsătorit și nu am avut nevoie așa multă de bani, dar erau colegi care erau căsătoriți, aveau familie, aveau lucruri de plătit. Cred că aici, cum am spus eu, un lucru foarte sensibil. Eu personal, dacă Dumnezeu mi-a dat posibilitatea să lucrez și să îmi întrețin familia dintr-un job, eu o să fac lucrul ăsta. Tocmai din cauza ca să nu am oameni care să-mi arunce, să se ispitească din lucrarea aceasta. Am căutat totdeauna să am un job cu care să mențin familia, nevoile pe care le am, în așa fel încât să nu iau din lucrarea pe care o fac. Ce a scris fratelui într-un mesaj a fost că nu cred că exemplul cu nunta e cel mai bun. Pentru că și în România și aici ne dăm seama că nunțile de cele mai multe ori sunt făcute pentru bani. Sunt făcute ca să se adune bani și în perioada în care eram în România, cântam la nuntă, era singurul nostru venit. În restul săptămânii noi eram la evangelizare, lucram pentru Societatea Pentecostală din Oradea, ei nu aveau de unde să ne sponsoreze pe noi și să ne dea salarii. Și atunci nunțile erau singura noastră modalitate de a supraviețui. Cum am spus, eu am fost tânăr, nu am avut așa mari nevoi, deci nu, dar erau care aveau copii între noi și era singura modalitate de a supraviețui. Nu aveau job, pentru că dacă ești angrenat într-o lucrare oarecare, trebuie să te duci. E foarte greu să spui nu vin. E foarte greu să spui nu vin. Păi trebuie să vii la noi și atunci nu mă observ că calendarul tău se umple, și nu mai ai timp de nimic, nu mai ai timp de familie, nu mai ai timp de ce să mai te duci la lucru, nu ai timp. Și atunci apare chestia asta, cum a spus fratele. Într-adevăr, există o altă parte și o altă situație a lucrurilor în care oamenii au făcut din asta nu că n-ar putea să aibă un job. Au făcut singura modalitate de a face bani. Sunt unii care știu că fac bani și fac bani buni, cântând sau lucrând în industria muzicii. Aici, în America, nu cred că e cazul. La noi aici nu cred că e cazul de așa ceva. Fac mult mai mulți mai bani. mult în România. Ce îi sfătuiesc eu pe cei cu nunta care nu vor să plătească pe cineva să cânte, există CD player, există MP3 player, poți să spui la nuntă, la noi în America se practică foarte mult. Nu e nicio problemă dacă nu ai o trupă faimoasă care să cânte în seara aceea, pe care trebuie să-i plătești ca să vină. Deci poți să spui un CD player să cânte, e aceeași atmosferă. Problema care e, cred că nu e neapărat la cântăreți, pe cât e la cei care invită pe cântăreți să vină. Dar știi ce argument ar avea unii? Eu l-am chemat să cânte în biserică, nu la nuntă, nu la masă, nu la după biserică, în biserică. Dacă, mulți care deci, au cum să argumentul spună, ăsta. acum în biserică... Și după masă ce fac? Pleacă acasă? Nu Deci, pleacă acasă, eu am cântat probabil în jur de 20 ceva de ani la nunț. așa. Deci am cântat și știu care e situația. Noi luam asta ca un package. Am cântat ani la rând pe gratis. N-am luat absolut niciun bani, nici măcar bani de benzină. A fost când ne-am dat seama că totuși trebuie să luăm bani de benzină. Și am luat bani de benzină. A fost mai târziu, cum am spus, era singura noastră sursă de venit. Aveam o cotă oarecare de bani care ceream pentru o nuntă, dar nu am făcut asta niciodată pentru biserică. Când am fost chemați la evangelizări, când am fost chemați la diferite evenimente,
Deci erau frați care ne dădeau sau biserici care ne dădeau și ne plăteau benzina sau erau biserici care nu ne plăteau absolut nimic. Sau eram total fain și cu una și cu alta. Nu a fost nicio problemă niciodată. Dar nunțile, în mod deosebit, cum am spus, au o caracteristică aparte din cauza faptului că acolo, pentru asta fac oamenii nuntă. A fost nuntă în care știu că am cântat, cred că cu trupa Maranata, la care a fost o familie săracă, familie care a făcut o nuntă așa cum a făcut. Simplă. Sau ne-am dus cu toată inima, cu tot dragul și am cântat. Deci nu, nici măcar n-am luat bani de... Dar nu eram așa, cum să spună, o să facem atâția anunți și atâția bani avem. Nu ne gândeam la asta niciodată. Pentru noi, fiecare ban care primeam era un foarte mare ajutor. Dacă nu-l primeam, era ok, dacă îl primeam, ne ajuta. De cele mai multe ori ce făceam, ne cumpăram instrumentele cu care cântam. Sau update la instrumentele care cântam. Deci investeam în ceea ce cu instrumentele cu care slujam. Deci nu cred că... Există o balanță și în treaba asta vreau să spun. Există o balanță, dar eu personal prefer să ai un venit dintr-o altă lucrare, dintr-un job oarecare în care să nu trebuie să neapărat să iei bani din... Tu crezi că fratele are un fel de dreptate, dar nu 100%? Are un fel de dreptate, deci pot să spun că sunt anumiți... Eu personal nu știu, așa am auzit de unul sau de altul care merg și cântă pentru bani în sensul că iau o anumită sumă și în biserică. Personal nu i-am cunoscut, nu știu ce să spun. Probabil că dânsul știe ceva cazuri reale sau concrete și din cauza aia zice. Probabil că da. Aia se poate, nu știu. Dar în majoritatea cazurilor și cu cine discut, îi sfătuiesc să-și caute un loc de muncă, tocmai din cauza să scape de lucrul ăsta, să nu trebuiască. Asta am vrut să te întreb și eu, Florin, să presupunem. Acum o să ne uităm pe partea cealaltă, pe partea cântăreților. Să spunem că tu ești cântăreț. Acum ai precizat că erai tânăr, nu aveai familie și asta ai putut să faci chestia asta. Dar acum, dacă tu astăzi ar trebui să vii și duminica asta ești invitat într-un loc și ești poate și luni, și marți, și în alte zile și poate toată vara ești invitat la fiecare, cum ai să poți să finanțezi și cum ai poți să-ți întreții familia dacă ești invitat în continuu? Da, deci sunt două posibilități. Poți să mai spui nu din când în când și să-ți menții un venit din jobul pe care îl ai, că și la job, dacă te duci, ai o lună vacanță, nu ai 6 luni vacanță. Poți să mergi și să-ți iei zile în care nu ești plătit. Nu-i foarte ușor, mai ales dacă ești singurul care aduci bani în casă. Normal că se va simți lucrul ăsta dacă lipsești. Dacă afectează într-un mod anume venitul meu normal, financiar, pe care l-am de la job, eu cred că cei care te invită ar trebui să țină cont de lucrul ăsta. Pentru că nu e un lucru pe care tu îl ceri și nu e un lucru pe care tu vrei să-l faci. Ești efectiv invitat într-un loc, vor să fie acolo, deci dacă venitul meu financiar lunar suferă din cauza asta, ok, cred din toată inima în binecuvântări și am văzut lucrul ăsta când Dumnezeu a dat și deci cred în lucrul ăsta total, dar dacă cineva o să mă cheme pentru o lună de zile sau 2 luni de zile să slujesc într-un loc oarecare, o să mă gândesc imediat la familia mea. De-aia de multe ori sunt probleme în familiile credincioșilor, predicatori sau cântăreți, pentru că îi uită în urmă. Și financiar, și emoțional, și din toate punctele de vedere. Să ia o lucrare de făcut. Dumnezeu ne cere în primul rând și o să ne ceară ce am făcut cu familia noastră. Copiii noștri, cum au ajuns și ce sunt, soția pe care am avut-o sau soțul care a fost, și trebuie să avem grijă de ei. Deci nici eu personal nu încerc să risc lucrurile astea. Deci o să-i spun, poți să vin 3 zile dacă vrei, știu că 3 zile pot să iau liber de la lucru și o să plec acolo și dacă trebuie. Dar deci încerc să fac o balanță în treaba asta. Frate Florin, vreau să-ți mulțumesc din inimă că ai acceptat să petrecem timpul ăsta imediat, să aproape 2 ore cu noi. Ți-ai făcut timp din viața ta ocupată și vreau să-ți mulțumesc pentru asta. Mare drag. God bless you. Mare drag. Florin, God bless you. Și până la următorul episod, Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți.